Deci cu cât dau mai repede, face mai repede. Ea merită toate aplauzele de la mine și de la toți prietenii mei. Și că e o chestie cu hidrogen, inspir hidrogen. Ei sunt cei doi oameni care m-au motivat. Dar fii atent că dacă sunteți pe margine la cameră mă faceți. Omul care nu s-a mai spălat de 17 săptămâni pe lângă mânuța mea. M-a mușcat! M-a mușcat! Mereu m-am gândit cum ar fi să ne întâlnim toți culturiștii și oamenii care fac fitness într-un singur loc. Iar pentru asta, astăzi am venit la Sense for Fit Summit. Acest eveniment este primul eveniment care se poate compara foarte puțin cu FIBO din Germania. Pentru FIBO, bineînțeles, o să vă las aici pe ecran o referință. Vedeți unde am fost în acest an la Köln, în Germania. Sunt foarte multe branduri, cum ar fi Stay Fit, cum ar fi Mr. Iron. Sunt toate firmele de suplimente. Oamenii fac foarte multă mișcare, așa că astăzi o să vă introduc aici, peste tot, să vedeți ceea ce se întâmplă în interiorul evenimentului. Hai să vedem. Hai, tată. Deci cu cât dau? Deci cu cât dau mai repede, face mai repede. Respectul la mare. Ce înseamnă să ai genunchiul accidentat? Deci e groasă cu asta. Nu o să mai putem, trebuie să mergem neapărat să facem un remene, că e... arde. Revenim. Uite, avem și o parte de ceva fai terme, nu știu ce, scuze. Zen Station, acolo ăștia practic sunt terme, nu? Terme sunt. Că vezi, seamănă ca la ei. Frumos aici, tot ce trebuie, elegant. Vezi, vedem și chestia asta. Nu uitați că, terme e terme, frate. Până la urmă, sincer, din București, nu prea ai unde să te duci decât la terme. Știi ce zic? Uite cât de mișto arată și standul lor, acum fără niciun fel de glumă. Nu dăm numele brandului, dar arată foarte bine și respect pentru chestia asta. Și aici mai avem aparent încă o scenă unde, ce credeți, tot doamnele și domnișoarele fac antrenament, da? Mi se pare foarte tare că totuși noi suntem veniți de 3 ore și activitățile încă se fac pe aici. Și uite cam cum stă treaba, da? Elegant, tată, frumos, mie îmi place. Ne zi și nouă ce se întâmplă aici. Se desfășoară un concurs de street lifting. Street lifting, ok. Adică calisthenics plus greutăți. Calisthenics cu greutăți, ok. Deci să leagă greutăți de ei și cine face mai multe repetări sau cum e? Sau cine face cu greutatea mai mare. Ok, greutatea mai mare, o repetare. O repetare, PR. exact. PR. Okay. Trebuie să dai aici PR. Foarte tare, hai să arătăm și niște acțiune, băieți. Fiindcă pentru noi calisthenics a devenit prea ușor și atunci mai adăugăm greutăți. Ba, dă-te spanac, lasă-mă, ești nebun. Cum ar fi să zic eu, frate, eu aș fi făcut cu 60 de kg, dar n-are sala, frate, că are decât până la 50. Deci vedeți cam care e treaba, acțiunea de bază. Deci doar pe dips, băieții, și-și leagă greutăți. Aici cât avem? 30 de kg? Hai că vreau să-l văd pe băiat. Vreau să văd cum se desfășoară o de-asta. Mi se pare foarte interesant, vă zic sincer, pentru că... Ia uite-l, ia uite-l. Lejeros. Bine rău, ești nebun. Și la chilele lui, câte chile are el? Da, legate de el și 55. 55 de el? 55 de kg legate de el, bossule, e mult? Și el câte kilograme cam are? 60, 70? Este la categoria plus 75. Plus 75. Deci băiatul are undeva la 75 de kilograme, 77. Și atenție, la 77 de kilograme s-a dus 55 legat de el. Adică 55 e mult, gândiți-vă că eu cu greutatea mea, 110 kg, pot să-mi leg maxim undeva la 30 de kilograme să fac 4 tracțiuni. N-am încercat dips. La dips n-am încercat, dar cam așa e. E respect, băiatul. Leuților, bineînțeles că avem niște doritori aici să încerce aparatul de grip. Hai să vedem că cine dă cel mai mult, practic. Hai, tată, îi dai un try? Da. Hai. Ia să vedem. I-am făcut băieți direct în antrenament, ca idee. Avem 78. Hai, tată. Și acum vezi că ăsta s-a liniștit, s-a antrenat și 200. 70. Bine. Hai că avem și o doritoare de să încerce aparatul. Hai să vedem, tată. Trage cât poți tu de tare. Eu, sincer, aici îl simt cel mai bine. Unghiuțele alea. 36. Ia mă să încerc să dau și eu la asta. Hai să vedem. Să se vadă pe cameră. Wow! În cadrul summitului, singurul partener de fitness a fost Stay Fit Gym, care a pus la dispoziția tuturor o sală complet utilată în interiorul summitului pentru a te putea antrena și a te putea pompa pentru diferite activități și de asemenea și un stand unde s-au făcut poze în timp ce, de exemplu, pedalai. Cât de tare a fost acest lucru! Felicitări Stay Fit Gym! Aici oamenii sunt conectați la aparate, la modul că știți cum e Dumea proastă. Acum o dăm un pic așa, doar aparatele mai țin în viață. Bum, bum, bum. Ce vă face aici? Ce se întâmplă? Nici tu nu știi, nu? Ceva nou! Ceva nou. Deci dacă vă virusează, uite-l pe al nostru. Hai cu tată!
Da, mă, frate, mai plin la reanimare aici. Masivul vegan l-am adus la reanimare. Am făcut 20 de flotări și n-am putut. Mi-am dat aici, a trebuit să vin, m-a luat salvarea. Nu mai văd. Ce înseamnă că ești vegan? Îmi place până astăzi, că îmi place. Power, puterea veganilor. Da, zi pe bune ce faci aici. Foarte șmecher. Băi, nu e la mine, nu fac reclamă, adică nu e brandul meu, dar spun ce se întâmplă aici. Și că e o chestie cu hidrogen, inspir hidrogen. E pentru refacere, foarte bun pentru refacere. Ok, da. Exact cum în mâncare și pentru corp trebuie să folosești potasiumul pentru refacere și cel mai mult potasiu se găsește în legume. Hormon de creștere. Nu în carne, în origine animală, nu găsești potasiu atât de mult. Dar da, e ceva pentru refacere foarte șmecher. Fratele meu, îl iubesc de atâta timp, e bombă, dar de fiecare dată Fratele tău, aș fi putut să-ți fiu tată, ești nebun. Da? Dar de fiecare dată încearcă să mă convingă cu veganismul și eu de fiecare dată îi zic lasă-mă cu veganismul în pace. Deci uitați-vă, fraților, ce mișto mi se pare, pentru că în primul rând sunt doar fete, atenție, și mi se pare foarte tare. Și uitați-vă ce antrenamente intense fac, adică frate, sunt pregătite de război, bravo fetelor! Ne faci și nouă un long story short pentru vlog, să ne spui ce se notează, cum se câștigă și așa mai departe? Da. Bine, hai! Pentru proba asta? Da, pentru proba asta. Proba asta e formată din exercițiul shoulder to overhead, Da. unde bara trebuie să ajungă de la umăr overhead, cu condiția ca pe final să fie brațele blocate și drepte. Ok. Extensie completă. Crab walk. Crab walk e o variantă mai ușoară pentru handstand walk. Atletul merge pe spate, practic pe brațe și pe călcâie aproximativ. Trebuie să treacă de liniile acestea notate cu ambele palme. Ok, și de ce sunt doar fete? Nu sunt doar fete, dar hitul acesta este de fete. Băieții intră după hitul de fete, după ce se termină. Se intră pe rând. Fete, băieți, fete, băieți. Da, frate, am primit, ca așa suntem noi, mai primim pomană. Hai să vedem testul de taste, să vedem cum e. Bă, sincer, arată și care cărbune, frate, el are cărbune activ. Bă, dă test, banac. Cărbune activ, mere, mentă, chimbir, lămâie, vitamina C. Ce poate să fie rău? Hai să vedem. Hai să râzi, dar e bun. Știi ce i-ar mai trebui? Miere. Ca să fie un pic dulce, dar într-adevăr aduce calorii foarte tare. Deșatul ăla pe care l-am dat mai înainte este practic energie, dar fără cafeină. Nu? Ca așa zicea. Adică avem ghimbir, ai tot felul de chestii sănătoase, cum ar fi mere, cărbune activ, care te ajută și pe stomac și pe astea. Tare ideea. Mare drag, cu respect. Vrei și tu? To go, yeah, and also complex of vitamins. O să începem acum, sincer, să testăm din oamenii ăștia de pe aici, să vedem cine poate să dea mai mult la aparatul ăsta, pentru că mi se pare foarte interesant faptul că sunt foarte mulți oameni puternici și să vedem dacă există totuși și găsim pe cineva să dea mai mult de 100, adică mai mult ca mine. Hai să vedem. Deci, fraților, ei sunt cei doi oameni care m-au motivat, români de-ai noștri, atenție, cu siguranță îi știți pe amândoi. Dragoș Sicos și Andrei Deiu sunt exemplele pe care le-am avut când eram mic, pentru că sunt mai mic un pic ca ei, bine, cu Andreiu suntem cam pe acolo. Acum 2 ani. 2 lei. 2 lei, exact, da? Băi, ceea ce cred că vreau de la voi să spunem, că asta e cel mai relevant, este ce aveți, nu știu, două propoziții despre cum să reușească oamenii în fitness și în viață în general. Cuvinte, disciplină, și disciplinați, da? Constanți în tot ceea ce faceți. Exact, fix același lucru ce a spune și eu. Ai răbdare, frate, pentru că nu se întâmplă peste noapte lucrurile astea sau rezultatele. Cu muncă multă și cu... Te-a bătut, indiferent de... Da, exact, dacă exact. ai motivat sau nu. Trebuie să continui. Aha, ok, bun, Și perfect. Ceea ce vor ei să spună este, bă, scurt, ce a spus Dragoș. Consistență, frate. Pentru că aia te duce și te ține, bineînțeles, pe drumul tău, că motivația dispare la un moment dat. Sincer, ia zice, cine are brațul mai mare. Aici s-a terminat. Aici? Fără out angle. Face și piciorul. Așa. Piciorul la asta nu mă bag. Piciorul nu mă bag. Haide mă, lasă așa. Oricum ai pantaloni. Da, da, bine, eu la picior nu prea să vedeți cine știe ce așa. Până în alta, sincer să vă zic, sunt pură motivație oamenii aceștia. Fratele, mi-a dat stil la pom.
pleacă, frate. Așa e, da. Și pleacă. Noi ce am făcut acum pentru noi și ne-am făcut un nume și o carieră, este mereu acolo. Și îmi place că documentând totul, introduci oamenii cumva acolo. Eu nu te urmăream, îți zic sincer, așa că tu ești mai mult comunitatea de fete, dar îmi place ceea ce faci. Chiar îmi place. De valori. Respect. Doamne ajută. Ceau. Omul care nu s-a mai spălat de 17 săptămâni, ia uitați-l cum arată. Nu și-a mai făcut nici barba de 17 săptămâni. Uitați-vă ce am găsit în ziua 2 la Sami. Deci nu vine să cred că există așa ceva. Uitați-vă cât e pe lângă mânuța mea. M-a mușcat! M-a mușcat! Ce ești așa răuță? Nu vine să cred. Zici că e cheluțul lui Dorian. Deci cheluțul lui Dorian, dacă îi pui mâna pe aici, te mușcă. Ce e foarte interesant la expo ăsta este că seamănă un pic, e un baby Fibo, cum ați văzut voi în celălalt episod al meu. Foarte interesant aici este că suntem în mediul nostru, adică efectiv e toată lumea cu fitness din țară și așa mai departe, adică oameni care arată bine, oameni care fac sală și practic nu știu, nu mai e așa o diferență de aia de că sunt oameni altfel sau nu știu cum să zic, suntem de la egal la egal, știi ce zic? Adică toți lucrăm, toți facem fitness, ne înțelegem, cam asta e vibe-ul. Eu uite-i pe ăștia, ce faceți mă mâncava și gura voastră aici? Ce faceți aici? Acro-yoga. Altro-yoga? Ce înseamnă asta? Acro-yoga Altro-yoga. Gândacii mei de bucătărie când își dau seama că e gata spray-ul. Oameni buni, voiam să vă spun ceva. Pentru băiatul ăsta mă bucur foarte mult, că e și foarte bine crescut odată. Mulțumesc, tată, să rămână. Separat de asta nici nu s-a compromis niciodată și și-a luat și mașina visurile lui, din banii lui, legal, frumos, cum se face. Da? Mașină să fie o mașină top și care să mă motiveze să fac mai multă muncă, să fiu și mai motivat și în cel mai rău caz în care mă simt, nu știu, down, sunt supărat și așa, să mă dau jos, să ies din casă, să văd mașina aia și să zic, bă, tată, merită. Am făcut și eu ceva în viața asta. Mamă, ce bine e să te miști, n-am mai lucrat piept, cred că de 10 zile. Nu ne mai antrenat, nici n-am mâncat chiar corespunzător, dar totuși facem față, fraților. Sincer, parcă e mișto așa să te antrenezi la sală, dar totuși nu ești la sală, știi? E la un event. E foarte interesantă ideea. E lumina cam nașpa, din punctul meu de vedere aici, dar aparatele totuși își fac treaba. Ne-am anturat la antrenament, fraților, a intrat virusul pe toată lumea, suntem aici și cu fratele Bobiceiu. Toni, uitați-l, l-am băgat la fiare, e și Andy cu noi aici, dar e acolo la dipsuri, tot ce trebuie. Acum e rândul meu după ce facem acum pieptul, eu deja m-am încălzit, sunt pregătit, hai să vedem ce pot băieți. Hai! Încă o dată ne cerem scuze oamenilor cu aparatele de aici, iar ne punem dezbrăcați pe aparat, dar, na, viața merge înainte chiar și așa. Păi ce ați băgat mă aici, mă, în Cavaș? Ce ați băgat? Ce ați băgat? Ce ați băgat? Yeah, man. Ai văzut schema aia cu arunca în sus? Joacă un pic. Zici că, bă, noi știm un lucru, clar, ne trebuie sutien. Clar, ne trebuie sutien. Am băgat 15. 50? 5 la toate? Da. Da. 5, 5, 5. De ce 5? Fraților, puteți vedea toate striațiile posibile din univers și pe domnul Bogdan Mocanu aici pe spate. Bă, de unde a apărut mă cam așa? Ia uite cine a venit, bă! Nu cred! Bă, nebunesc! Costică, dă-te, bă! De când vreau să te văd, de când vreau. Am văzut că ai făcut vlogul cu Dorian Popa. Cu toată lumea, cu Dorian Popa, cu băieții aia, cum îi cheamă, cu o grămadă. Da, te iubesc, să mă rog. Ai auzit, vreau și eu să arăt ca la tine. Păi, da, dar trebuie să mănânci, trebuie să asta, trebuie să... Da, trebuie să... Ce faci? Bine rău! Bă, vezi că are gogoșica bine acolo, ești nebun la cap. Da, mai trebuie, dar mai trebuie. Da. Trebuie să mai lucrezi. Mai faci niște flotări, niște astea, da. Da. Tatăl e un băiat extraordinar și are multe vloguri și chiar merită toate aplauzele de la mine și de la toți prietenii mei
din Foșan, Vrancea, Moinești, Bacău. E viața mea. Da, te-am foarte mult. Mulțumesc și eu, îmi place să știi de... Da, și îmi place că ai investi tot, da, cu proteine, cu astea, investi toată lumea ce trebuie să mănâncă, câte cantitate, asta contează de nu. Și e bine că toată lumea te ascultă. E bine că toată lumea te ascultă, e o dietă bună, faci totul, tot ce e aia. Pentru că sunt sincer, Costică, sunt sincer și niciodată nu mint oamenii și mereu am încercat să fiu cât mai real, știi? Da, fraților, deci eu vă zic sincer, am intrat cu Costică doar pe niște live-uri datorită prietenului meu, Bogdan Mocanu, care m-a înturat practic cu forța când eram pe TikTok live să intru acolo, dar este un om de milioane. Voi ați văzut ce suflet bun are și efectiv a spus lucrurilor, nu, și într-un fel pe nume. Adică mie mi se pare wow când oamenii își dau așa o părere sinceră și mai ales de la el, care este un om simplu. Haideți, bă, că avem bătaie! E timpul și pentru ochelarii de Superman înapoi. Am vrut să vă mai filmez tot felul de chestii, dar s-au întâmplat extrem de multe lucruri acolo, extra din ceea ce mă așteptam. Cam ăsta a fost vlogul pe ziua de azi, fraților. Nu uitați să lăsați un like, bineînțeles un subscribe, că ne ajută foarte, foarte mult. Și nu uitați să lăsați și un follow pe Instagram, Andrei Bordeanu Underline. Acolo vă pun tot felul de inside-uri și totul din spatele vlogului. Vă iubesc, sunteți cei mai tari. Power!